Astăzi o să vă arăt contul meu de Brawl Stars și sper că o să vă placă. Contul meu nu e prea bun, dar nici prea slab, este între. Și să nu uitați să dați like și subscribe. Așa, hai să vedem. Deci, dacă vreți să mă aveți la prieten, o să vă dau, doar că în alt videoclip o să vă dau să fiți prieteni cu mine pe Brawl Stars. Deci, contul meu e așa. Poza de profil cu un hot dog, după cum vedeți, am 3 prestige în total, 81 de brawler din 104, 23 de mii, 20, mă rog, nici nu știu cum să citește numărul, 23 de mii de trofee și încă 347, am ceva, nu pot să zic că sunt bun, dar nu e nici rău, sunt între, iar am progres activat și cam asta e contul meu. Sper că v-a plăcut, la revedere!